Bună! Astăzi voi arăta lucrurile mele cu Violeta. Să începem cu această pernă. Și încă o pernă. Așa. Și acest joc, Monopoly. Așa și așa arată planșa de joc. Așa. Și acesta este o sticlă cu apă. De pus apă, are și apă, i-am pus apă în ea să beau, o iau la școală și beau din ea. Este foarte drăguță. Așa. Albumul prieteniei cu Violeta și Francesca. Aici este o rețetă de prăjitură a prieteniei, de brioșe. Le-am făcut, sunt foarte bune. Aici ne trebuie să desenăm cățelului nostru. Eu am făcut un castel, pentru că iubesc foarte mult pe cățelușa mea, pe nume Rita. Așa. Această foaie cu Violeta de colorat și cu Leon. Această copertă. I love you, Violeta. Așa. Acest caiet de matematică folosesc la școală. Am scris în el, este caietul de clasă. Cu Francesca, Violeta și Camila, Disney Violeta. Cam așa arată pe spate, este foarte drăguț, îmi place, mi-aș dori să fie chiar asta fața. Așa, acest penar Violeta și are și niște retușuri tot cu Violeta. Ăsta nu este nimic, Violeta, nu, este doar așa, machiaj, are chestii inimioare, cum își desenează Violeta în jurnal. Iar pudra asta am pus-o eu acolo. Și am mai avut acest breloc. Și acest luciu. Scrie aici cum pe capa cum o vă Violeta, dar nu prea se mai vede, că la mai de mult. Și acest carnețel făcut de mine. Am făcut multe chestii cu Violeta. Cam așa arată pe prima pagină. Eu am desenat.
fost un jurnal, dar n-am vrut să-l arunc, așa că l-am transformat în ceva cu Violeta. Această chestie scrie când se desface. Acolo scrie Violeta, dacă nu prea se vede. S-a șters scrisul. Și am multe imagini, mă pricep foarte bine să desenez. Leo, prima a fost Violeta, Andres, Marco, Ludmila, Camila, Francesca, Federico, mai am mulți alții, dar că nu le-am chiar acum în acest moment. Acest CD cu Violeta este mov, dar că se vede negru din cauza întunericului. Violeta, jos scrie Disney. Și mai am cărți. Această carte, Triumful Dragostei se numește. Este de citit, nu are imagini, este cu 10 capitole. Am citit pe toată, este cu sezonul 3, unde Violeta este blondă ca în imagine. Acest jurnal este jurnalul meu, cu secrete, așa că nu pot arăta înăuntru decât ultimele pagini. Cam așa arată toate paginile. Sau așa, cu Francesca, Violeta și Camila. Această agenda mea de școală, este cu Violeta și chiar cu această agenda în mână. Este foarte drăguță. Cam așa arată foile. Așa. Acel jurnal de fan trebuie să completezi cu date, cu prietenele tale. Albumul meu de fotografii. Sunt fotografii, îmi cere să pun fotografii cu mine, sunt fotografii cu personajele din Violeta. Așa arată prima pagină. Violeta, Disney. Așa, și ultimul meu lucru cu Violeta, această carte, lumea mea de vis, trebuie să completez, trebuie să pun notele muzicale lipsă și multe chestii. Asta a fost tot pentru astăzi, mulțumesc că m-ați ascultat, dați-mi like și scrieți-mi mai jos un comentariu. Vă pup!